Cerere în căsătorie inedită pe malul mării. Un îndrăgostit din Timișoara i-a cerut mâna iubitei în Mamaia, arătându-i cerul. Un avion purta mesajul lui de dragoste. Ilknur Pintilie ne spune întreaga poveste. Bună seara, Ilknur! Bună seara, Amalia! Bună seara, doamnelor și domnilor! Răspunsul tinerei dat cu glas tremurat a fost bineînțeles, da, Florentina și Marian se cunosc de mai bine de 4 ani. S-au cunoscut într-un moment tragic din viața lui, la câteva zile după ce i-a murit tatăl. Florentina a reușit în timp să umple golul din sufletul lui Marian. Se înțeleg perfect și se iubesc mai mult decât s-au iubit în prima zi. Astăzi, Florentinei aproape i s-au tăiat picioarele de emoție. Am plănuit de mult treaba asta, dar n-am crezut că o să vin în vacanță câteva zile la mare și o să și reușesc să realizez. Sincer, nu mă așteptam. E superb, exact cum visam și cum îmi doream. La 21 de ani, Florentina spune că a trăit surpriza vieții ei. Se vor căsători într-un restaurant din Timișoara, iar Marian a organizat în cel mai mic detaliu petrecerea de nuntă. Bineînțeles că a avut și un complice, bunica Florentinei, care a ținut tot timpul ascuns inelul cu diamant. Acestea au fost informațiile de la malul mării. La revedere!